Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Aș vrea să citesc acest text din Iosua 5, tot vorbim de hoțul de sezon. Iosua 5, versetul 12. Mana a încetat a 2 zi de Paște, când au mâncat din grâul țării. Copiii lui Israel n-au mai avut mana, ci au mâncat din roadele țării Canaanului în anul acela. Când copiii lui Israel au ieșit din pustie, deja era o fază, toate semnele care Dumnezeu l-a făcut ca să fie dat afară din Egipt. Adică să fie faraon să-i lase să plece, silit de o mână puternică. Au plecat și vine un sezon care se numește pustia. Este un sezon particular, chiar vedem Dumnezeu zice, nu s-au dus la drumul cel mai lung, nu cel mai scurt, și Dumnezeu a făcut că poporul lui să facă un ocol prin pustie ca să nu vadă război. Cu alte cuvinte, era un sezon unde Dumnezeu zice, în sezonul ăsta nu e bine să vadă război. Era un sezon. Dar Dumnezeu știa, vine și sezonul unde o să aibă război după război. Da? Dar a fost sezonul, Dumnezeu a zis, nu, război nu. Da? De aceea, dacă tu mai ești în sezon unde nu este război, da? Și auzi de cei care vorbesc de război, spiritual aici mă refer, nu te prepi să spui că război spiritual nu contează, nu există, da? Trăiește, mai ai răbdare, mai trăiește un pic. Și mai ales trăiește după voia lui Dumnezeu. Și sigur, n-am nevoie să te conving că există bătălie spirituală. Singur te vei convinge. Da? Dar e vorba de sezon. Da? Fiecare în ce sezon este. Apropo, știi, putem fi în același clădire duminică dimineața la același program, dar nu suntem în același sezon din punct de vedere spiritual. Da? Suntem în sezoane diferite. În fine, deci, ei au intrat în Canaan. Deci au avut sezonul ăsta pustie. Da? În acest sezon de pustie, un lucru care Dumnezeu a făcut este să le dea mana. Dar mana era pentru acel sezon. Și mana, deși era un miracol, mana era doar pentru un timp. Care era problema cu mana? Era un miracol, era ceva extraordinar. Dar Dumnezeu, când a creat pe om și l-a pus în grădină, Biblia zice, a plantat tot fel de pomi. Cu alte cuvinte, Dumnezeu a creat pe omul pentru diversitate. Există o diversitate de mâncare. Dar mana, la un moment dat, deși era o minune, poporul s-a plâns, zice, ochii noștri nu văd decât mana aceasta. Deși era un miracol, deși era bun, dar la un moment dat nu l-a adus împlinire. Pentru că era exact același mâncare, exact același mâncare. Și cum este, dacă o mâncare, chiar dacă îți place, dar dacă în fiecare zi o mănânci, până o anumită perioadă, apoi nu mai vrei să o vezi. Vorbesc din experiență. Ok. Deci, dar era pentru o perioadă doar. Era pentru un sezon chiar scurt. Pentru că Dumnezeu avea ceva mai bun. Avea roadele țării. Canaan, roadele la plural, da? Era o diversitate, da? Avea roadele țării, avea ceva mai bun pentru ei. Dar roadele țării, acel ceva mai bun, era legat de a intra într-un sezon care se numește intrare în Canaan. Și hoțul sezonului s-a asigurat
că generație de bărbați gata de luptă, care au ieșit din Egipt, s-a asigurat să fure din viața lor acest sezon. Acei bărbați nu s-au bucurat de roadele țării Canaan. Au mâncat doar mană. Pentru că acei bărbați au rătăcit 40 de ani în pustie. Să moară toți în pustie. Deci sezonul secerișului, sezonul unde să mănânce ceea ce nu au semănat. Acel sezon, Canaan, unde au intrat, unde au locuit case care n-au construit, unde au mâncat roade care n-au semănat. Acel sezon, să mănânci ceea ce nu ai semănat. Donc, există, fratele meu, există un sezon. Când intri în acel sezon, te vei bucura de lucrurile care nu le-ai muncit. Pentru că aparțin acelui sezon. Dar acei bărbați, din cauza acei 10 predicatori, eu așa îi numesc, acei 10 predicatori, din 12 scoade care s-au dus, toți oameni de vază în fiecare în tribul lui, 10 când s-au întors, au predicat opinia lor. Nu au predicat ceea ce zice Dumnezeu. Au predicat experiența lor. Nu au predicat ceea ce a zis Dumnezeu. Ceea ce este și o problemă astăzi. Rezultat. O generație întreagă de bărbați li s-a furat sezonul Canaan. Li s-a furat intrarea în Canaan și li s-a furat să se bucure de roadele țării. Au cunoscut doar mana. Deci când îți vorbesc de hoțul sezonului, poți să vezi asta în Scriptură și nu doar în textele care ți le-am dat, poți să te gândești, dacă ești un lector al Bibliei, poți să te gândești la alte întâmplări care ți arată că dușmanul vine și a furat la unii să nu se bucure, să intre într-un sezon care avea anumite lucruri speciale pentru ei. Și la fel cum, de ce am luat, îmi place să iau exemplu din număr 14, da? La fel cum, din cauza 10 predicatori, toată acea generație de bărbați n-au intrat în Canaan și atunci n-au putut să se bucure de roadele țării. La fel astăzi, din cauza unor predici, unii copii al lui Dumnezeu nu intră într-un anumit sezon unde să se bucure de ceea ce Dumnezeu are pentru ei. De aceea, cum ți-am mai spus acum ceva timp, ești responsabil de ceea ce crezi. Nu să spui mi-a zis predicator cu tare, nu. Fii ca creștin din Berea. Deschide Scriptura, uite-te dacă ce spune este așa. Eu îți dau exemplu Scriptură. Du-te, verifică în Scriptură dacă ce zic este așa sau nu. Hoțul de sezon. Fratele meu, sunt unele lucruri. Tot ce caute diavolul e să te menține în sezonul unde ești acum. Pentru că știi, atâta timp când ești în pustie, n-ai cum să te bucuri de roadele țării din Canaan. Și atunci ce face? Îți blochează intrare. Cum face asta? Contaminează învățătura. Și te face să nu crezi ceea ce Dumnezeu a zis. Și singur lași să ți se fure un sezon care Dumnezeu pregătise lucruri deosebite pentru tine. Așa că fii un om al rugăciunii, fii o femeie al rugăciunii, să veghezi, să observi viața ta, să nu lași lucrurile să se întâmplă, nu se întâmplă, e tot una pentru tine, ești prea ocupat de alte lucruri, nu. Observă viața ta. Chiar uite acum, observă viața ta. Oare eu în ce sezon sunt? Care e sezonul care urmează?
Cam ce trebuie să fac să intru în acel sezon? Care sunt minciuni care mă țin unde sunt acum? Dumnezeu să te păzească, să mă păzească de hoțul sezonului. Și să intrăm în acele sezon care Dumnezeu a pregătit deja pentru noi. Și să ne bucurăm de ce este în acele sezon. Dumnezeu să te binecuvinteze.